Dumnezeu, da, Dumnezeu, Domnul vorbește și cheamă pământul de la răsăritul soarelui și până la sfințit, din Sion, care este întruparea frumuseții desăvârșite, de acolo Dumnezeu strălucește. Dumnezeu nostru vine și nu tace, înaintea Lui merge un foc mistuitor și în cerul Lui o furtună puternică. El strigă spre cerul sus și spre pământ, ca să judece pe poporul său. Strângeți-mi pe credincioșii mei care au făcut legământ cu mine prin jertfă. Atunci, cerurile vor vesti dreptatea lui, căci Dumnezeu este cel care judecă. Ascultă poporul meu și voi vorbi, ascultă Israel și te voi înștiința. Eu sunt Dumnezeu, Dumnezeul tău. Nu pentru jertfele tale te mostru, căci arderile tale de tot sunt necurmat înaintea mea. Nu voi lua taur din casa ta, nici țap din staulele tale, căci ale mele sunt toate dobitoacele pădurilor, toate fiarele munților cu miile lor. Eu cunosc toate păsările de pe munți și tot ce mișcă pe câmp este al meu. Dacă mi-ar fi foame, nu ți-aș spune ție, căci a mea este lumea și tot ce cuprinde ea. Oare mânc eu carnea taurilor? Oare beau eu sângele țapilor? Aduc a jertfă lui Dumnezeu mulțumiri și împlinește juruințele făcute celui preanalt. Cheamă-mă în zvane cazului și eu te voi izbăvi, iar tu mă vei proslăvi. Dumnezeu să zice celui rău, ce tot înșir legile mele și ai în gură legământul meu? Când tu urăști mustrările și arunci cuvintele mele înapoi a ta, dacă vezi un post, te unești cu el și te soțești cu preacurvarii, dai drumul gurii la rău și limba ta uzește vitășuguri. Stai și vorbești cu fratele tău, împotriva fratelui tău, crevetești pe fiul mamei tale. Iată ce ai făcut și eu am trecut. S-a închipuit că eu sunt ca tine, dar te voi mustra și îți voi pune totul sub ochi. Luați seama voi care uitați pe Dumnezeu ca nu cumva să vă sluși și să nu fie nimeni să vă scape. Cine aduce mulțumit ca jertfă, acela mă proslăvește. Și celui care veghează supra căii lui va arăta mântuirea lui Dumnezeu. Amin. Amin.